Salut! Radu aici. Hai să vorbim. Îți mulțumesc foarte mult pentru susținerea de care dai dovadă, chiar dacă probabil unele lucruri par plictisitoare sau nu și-au rostul, te asigur că ceea ce urmează să spun te ajută pe tine atât în relație de viitoare, cât și să te înțelegi pe tine un pic mai mult. Despre ce vreau să vorbim acum este stilurile de atașament. Pentru că nu foarte lume e conștientă de ele și nu foarte multe persoane știu ce reprezintă și care e scopul lor și cât de mult impactează de fapt relațiile. Ok. Stilurile de atașament se formează în principal în primele luni de viață, între 7 și 11 luni, de când ești bebeluș, și se formează în baza comportamentului părinților asupra ta atunci când tu ai o nevoie, atunci când plângi, atunci când ai nevoie să fii schimbat, când ți-e foame. Se formează pe modul în care părinții tăi se comportă cu tine. Sunt 4 stiluri de atașament. Este stilul securizant de atașament, care conform studiilor este și cel mai frecvent, deși în teorie, în practică nu prea stă situația așa. Este stilul de atașament evitant, stilul de atașament anxios și stilul de atașament dezorganizat. Acum, o să te explic în mare parte ce reprezintă fiecare stil de atașament. Stilul de atașament securizant, după cum îi spune și denumirea, se formează atunci când părinții sunt atenți la nevoile copilului și le satisfac, fie că are nevoie să fie schimbat, fie că are nevoie de afecțiune, fie că e speriat. În momentul în care părintele vine și se ocupă de această nevoie a copilului, există șansa mai mare că se dezvolte un stil de atașament securizant. De asemenea, este singurul stil de atașament care este unul avantajos, ca să spun așa, unul benefic, pentru că celelalte nu sunt. Și acum, revenind la stilul de atașament anxios. Un stil de atașament anxios este caracterizat prin teama constantă de abandon. Și se formează atunci când părintele abandonează constant copilul când are nevoie de el. Nu este satisfăcută nevoia la timp, atunci când are nevoie de afecțiune, părintele nu i-o oferă sau nu neapărat că este absent, ci că pleacă atunci când copilul are nevoie să-i satisfacă anumite nevoi. Pe de o parte, stilul de atașament evitant se formează atunci când părintele nu satisface nicio nevoie a copilului când are nevoie și copilul învață că trebuie să-și satisfacă nevoile singur, în principal. Acum te gândi că o să își dă seama că trebuie să se schimbe singur. Aici mă refer mai mult la nevoile emoționale, când copilul e trist, plânge, are nevoie de afecțiune, de compasiune și așa mai departe. Iar stilul de atașament dezorganizat este o combinație între stilul de atașament anxios și evitant, care se formează de obicei dacă părintele traumatizează copilul, îl sperie sau lucruri de ce. S-au făcut și experimente pe copii privind stilul de atașament și nu mi-aduc studiul aminte din întregime, așa că prefer să nu vorbesc despre el acum, dar îl voi pune în descriere sau voi insera anumite aspecte legate de el. Și acum te întreb cum te poate impacta asta în relațiile de cuplu, în relațiile de zi cu zi. Stilul de atașament fiind unul toxic, ca să spun așa, în special cel anxios, evitant și dezorganizat, adică cam toate, pe baza lor ne vom comporta în relații. Hai să dau un exemplu. Ce este oarecum paradoxal este că stilul de atașament anxios cu evitant sunt atrase unul de altul. Mai mult, stilul de atașament anxios îi atrage cel evitant. Cel evitant nu prea. Și îți explic și de ce. Persoanele cu stil de atașament evitant au învățat că trebuie să se descurce singure și că trebuie să-și satisfacă nevoile emoționale singuri. Motiv pentru care iau și foarte multă încredere în ei. Lucru pe care un atașament anxios sau o persoană, nu neapărat un atașament, îl vede ca fiind foarte atractiv. Pentru că, să fim sinceri, ne atrage atunci când cineva are multă încredere în el. Și persoanele evitante sunt de obicei mai carismatice,
atrăgătoare, au un anumit, o anumită aură. Dar bineînțeles că nu-ți dai seama că persoana respectivă este evitantă dacă nu ai noțiunile de bază. Și de multe ori și dacă le ai, nu-ți dai seama că este evitantă. De ce am spus că anxiosul e atașat de evitant și evitantul de anxios nu prea? Evitantul e atras de anxios până într-un anumit punct, până în punctul în care își dă seama că e anxios. Pentru că atunci când atașamentul anxios începe să aibă frica de abandon, frica de a fi abandonat, dă semnale atașamentului evitant și acesta se simte oarecum constrâns. Atașamentul evitant are o nevoie de independență. Și prin semnalele date de un atașament anxios, acesta înțelege că îi restrânge nivelul lui de independență și atunci alege să plece. Dar îi spune atașament evitant cu un scop. Ce știe cel mai bine e să facă un atașament evitant este să evite. Ironic. Motiv pentru care tot timpul își evită emoțiile, își evită stările negative, caută constant distrageri. Lucru care nu este deloc funcțional dacă stai să te gândești și de multe ori nu ajunge nicăieri. Acum, cum te vindeci de un stil de atașament anxios sau un stil de atașament evitant și cum îți dai seama dacă ai un stil de atașament anxios sau un stil de atașament evitant și totodată cum îți dai seama dacă ești într-o relație cu o persoană cu stil de atașament sau anxios. Dacă nu știi chestiile astea, nu prea ai cum. Dar sunt câteva semnale care ne dau de gol. Acum, vorbind despre noi, dacă cel mai probabil ai constant frica că partenerul nu răspunde, te gândești obsesiv că e cu altcineva, că te înșeală, te îngrijorezi dacă nu-ți răspunde o perioadă lungă de timp, chiar dacă îți spune că e bine și că revine el cu mesaj, îți faci constant filme în cap, îl stresezi cu mesaje, cu apeluri, cu tot felul de chestii, mai dai vina și pe el, că iar ești la panorama aia, că las că știu ce nu-mi răspunzi, cel mai probabil ești un atașament anxios. Pe de altă parte, dacă partenerul tău te enervează când vezi mesajele lui, insistențele lui, nu punem pe partea cealaltă. Tu ești cel sau cea care primește apelurile și insistențele și te deranjează și îți vine să te distanțezi de el, să nu mai vorbești cu el, ești un atașament evitant. Cum îți dai seama dacă persoana de lângă tine este un atașament evitant sau anxios? E cam aceeași modalitate. Dacă persoana respectivă are constant frica de a te pierde și se aduce constant aminte că mi-e frică să te pierd, cea mai mare frică mea este să te pierd, înseamnă că are un atașament anxios. Pe de altă parte, dacă persoana de multe ori când vrei să vorbești cu ea își face bagajele, se ia și pleacă, cel mai probabil este un atașament evitant. Pot un atașament anxios și evitant să funcționeze? Da, dar este necesar ca amândoi să lucreze la stilul lor de atașament. Și acum, poate ai avut un fel de revelație în momentul de față și ți-ai dat seama că, eu sunt evitant, eu sunt anxios și, de asta atrag eu numai evitanți în viața mea. Și poate ești evitant și te gândești că de-aia atrag eu numai anxioși în viața mea. Și te întrebi ce să faci să nu mai atragi astfel de persoane în viața ta. Răspunsul este unul simplu, dar presupune eforturi mari. Din păcate, singura modalitate ca tu să nu mai fii atras de evitant și anxios este ca tu să devii un atașament securizant. Pentru că un atașament securizant nu mai este atras de un atașament anxios și evitant, pentru că vede dincolo de lucrurile astea. De exemplu, pentru un atașament securizant este foarte importantă comunicarea și dacă încearcă să vorbească cu tine, tu având un atașament evitant și tu îl ignori sau arunci vina pe el sau, eviți discuția, își va da seama că ești evitant și cel mai probabil va prefera să încheie relația. Cât despre un atașament anxios, din nou, un atașament securizant nu prea e atras de persoane anxioase, pentru că nu îi place neapărat ideea de a oferi constant validare, de a liniști mereu persoana. Pentru un atașament securizant, un atașament securizant, în primul rând, nu se simte speriat dacă tu pleci
Nu știu, dacă tu ești în vacanță și nu vorbiți 2 zile, it's ok for him. Adică nu începe, de exemplu, pentru un anxios, dacă nu vorbiți 2 zile, e tortură curată, e gata, l-am pierdut, să disparte de mine, e cu altul. Pentru un antrenament securizant nu contează chestiile astea. Pentru un antrenament securizant știe, el se distrează, e cu prieteni, cu prietene, vorbim noi când avem timp, nu e nicio problemă, nu trebuie să vorbim zilnic. De asta spun că cel mai sigur mod ca tu să nu mai atragi în viața ta persoane cu un atașament de stil anxios și evitant este ca tu să devii un stil de atașament securizant. Asta este partea bună a lucrurilor. Partea mai puțin bună este că nu poți să ajungi un atașament securizant singur. Poți munci în direcția aia, poți depune efort să faci tot ce ține de tine, dar vei avea nevoie de o relație ca să aplici ceea ce ai învățat. De exemplu, dacă ești anxios și vrei să treci la un stil de atașament securizant, în momentul în care apare gândul că partenerul te părăsește, că partenerul, nu știu, a pățit ceva, că partenerul e cu alta, trebuie să le conștientizezi și să schimbi acele gânduri. Trebuie să vii cu gânduri raționale, că partenerul meu e ocupat, are treabă, nu putem să-mi răspund acum, că partenerul meu o să vină, o să-mi răspundă. Ce te face iar oarecum să te simți mai bine când ești anxios este să te gândești la momentele în care partenerul tău s-a întors. Fie că este evitant sau nu. Pentru că asta este frica unui anxios, că pleacă și nu se mai întoarce. Și trebuie să te gândești retroactiv să vezi momentele în care s-a întors, în care a venit cu o explicație. Deci trebuie oricum să înveți să gestionezi anxietatea. Și odată ce vei deveni confortabil cu ideea de partenerul la distanță și nu vei mai fi obsedat de gândurile că te va părăsi, vei observa și o îmbunătățire în comunicare, vei observa o îmbunătățire în relația cu partenerul. Partenerul nu se va mai simți sufocat, nu va mai simți că vei vrea să-l controlezi, se va simți pur și simplu în largul lui. Va ști sigur că, sunt ok, mă distrez, ea se simte bine, el se simte bine, are încredere în mine, și nu mai trebuie constant să îi aduc aminte că sunt ok, să-i dau mesajul toate la 2 ore că am mâncat, că nu știu ce, că nu știu cum. Ok. Cam asta a fost despre stilul de atașament succint. Dacă considerați că vă ajută mai multe sfaturi legate de tema asta, puteți să-mi lăsați în comentarii și voi încerca să aprofundez mult mai mult subiectul, în special pe cele 2 stiluri de atașament, anxios și evitant. Și securizant dacă vor fi anumite întrebări. Până atunci, rămâneți cu bine, eu am fost Radu, vă salut, toată stima.